Și vorbim astăzi despre proiecte pentru tineri. Unul dintre proiecte este în desfășurare și se numește Compas. Alături de noi sunt Vlad Grosar, președinte al Fundației Județene pentru Tineret Suceava, și Daniel Chirilă, director executiv al AJOFM Neamț. Dumnealor sunt parteneri în acest proiect. Le spun bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Și bine ați venit alături de noi. Domnule director, știu că ați făcut un efort consistent ca să ajungeți în această dimineață aici și vă mulțumesc pe această cale. E foarte bine că ați ajuns pentru că, după cum spuneam, avem acoperire și în județul Neamț și proiectul acesta, până la urmă, are acoperire cam în toată zona Moldovei, în toată zona de nord-est. Da, sigur. Eu sunt obișnuit cu Suceava. Noi, Agenția de Ocupare a Forței de Muncă, suntem cumva pionieri. Am depășit granițele județului și am mai avut proiecte, să zic, în județul Suceava, un proiect cu universitatea cu câțiva ani și mai de mult un proiect de formare profesională unde am făcut cursuri și în Suceava. Da, povestiți-ne, vă rog, un pic despre acest proiect Compas, ce înseamnă el, pentru că e practic o abreviere. Da, au unii denumiri mai lungi, așa cum se practică în proiecte europene. La un moment dat, negocierile Guvernului Român cu Comisia Europeană au devorat că pe zona de tineret lucrurile nu stau prea bine. Atât pe partea de dezvoltare personală, asociativă a tinerilor, cât ceea ce ne interesează pe noi pe partea de ocupare, pe ajungerea tinerilor după ce termină liceul, de exemplu, sau facultatea pe piața muncii. Adică este o latență foarte mare și tinerii până în 29 de ani, procentul celor care se regăsesc pe piață este foarte mic. Și atunci, cumva, domeniul de tineret cu domeniul de șomaj, de ocupare, s-au intersectat prin această linie de finanțare, în care agențiile de ocupare sunt solicitanți pentru că au o experiență mare și ei le încearcă să creeze o rețea de ONG-uri sau să le crească, să le dezvolte, care să se ocupe de tineri și să-i aducă cumva mai mult în viața asociativă și implicit și pe piața forței de muncă. Evident, lucrul ăsta este foarte important pentru că, din păcate, avem în continuare un număr destul de ridicat de șomeri. Mă refer aici la nivel național, pentru că, din câte se pare, cel puțin în județul Suceava, lucrurile stau ceva mai bine. Acum nu știu cum stați la Neamț, din punctul ăsta de vedere. Da, Neamțul e cumva mai în top 10, să zic, la șomaj. Problematica la tineri nu e atât numai șomajul. E faptul că ei nu se regăsesc nicăieri. Deci e o zonă gri, dacă te uiți la cifrele privind populația tânără dintre 16 și 29 de ani, cei care sunt încă în școală, cei care sunt la facultate, cei care sunt angajați, și vezi că e o zonă gri de populație care nu o găsești în statistici oficiale nicăieri. Și atunci diferite măsuri încearcă să aducă, să scoate la lumină acești tineri care cumva sunt în căutări după ce termină liceul sau școala și au mici încercări în străinătate, în mici activități de experimente de astea, adică găsesc ceva să lucreze 2 zile, din cele mai multe ori la negru sau la gri, fac niște venituri să aibă pentru weekend și cam atât. Deci nu lucrează, să zic, sistematic, pas cu pas pentru dezvoltarea lor, astfel încât la 30 de ani să spui că au o carieră deja. Dar știți că mai e problema aia în care atunci când mergi să te angajezi, te întreabă ce experiență ai, tu venind de pe băncile școlii și atunci... Da, problema e. Noi lucrăm mult și cu agenții economici și, din păcate, chiar dacă folosim fonduri semnificative cu agenții economici, nu totdeauna sau patronatul mai mic chiar să dezvoltă în spiritul respectării resursei umane. Eu vă dau un exemplu. Anul trecut am finanțat, cred că 100 și ceva de subvenții pentru angajarea tinerilor, bani care au ajuns la patroni. După 6 luni, jumătate din tineri abandonaseră acele locuri de muncă vacante. Deci nu era, problema a fost din partea patronilor, din partea tinerilor. Erau și din partea tinerilor, că au așteptări mult mai mari decât ceea ce înseamnă începutul de carieră, dar nici patronii respectiv nu făcuseră niciun efort de a crea condiții de loc de muncă mai atractiv, mai ales că primeau o sumă de la stat consistente de 2250. Dar banii i-au luat. I-au luat banii, dar tânărul l-au plătit-o la salariu minim. Și atunci, poate nici nu i-au găsit, că câteodată contează și climatul organizațional, chestiile informare pe care poți să le faci la locul de muncă, astfel încât tânărul să se simtă bine, să capete încredere că acolo se va putea realiza în viață. Și perspectiva, că mă gândeam la ceea ce mi s-a întâmplat mie când m-am integrat pe piața muncii, tot pe salariu minim s-a întâmplat asta, dar ceea ce m-a îndemnat să continui era faptul că aveam o perspectivă foarte clară a ceea ce poate să însemne evoluția în compania respectivă. Exact. Și atunci tu, știind exact că sunt niște pași pe care
care îi vei urma, ești motivat să continui și nu este salariul principalul pilon. Nu o să ai toată viața, că aici e de fapt problema. Exact. Adică știi că peste 6 luni poți să discuți din nou, că dacă atingi niște criterii de performanță, vei primi o anumită... De aceea, statul, chiar dacă guvernele s-au tot schimbat în timpul ăsta, în programul de guvernare au rămas și acum să introducem, când vom avea capacitățile financiare de ajuns, anumite premii de stabilitate pentru tineri. Adică, pe lângă subvențiile care v-am spus să dau la angajatori care angajează tineri, ca să treacă cumva tocmai de bariera cu lipsa de experiență la început, tânărul care rămâne în primul an se preconizează să primească 1.000 de lei în primul an, lună de lună, de la stat, de supliment față de salariu, iar în al doilea an crește prima de stabilitate la 1.200 de lei. Să speră că poate schema asta de finanțare va ajuta lucrurile cumva și de asemenea sunt și alte scheme care ajută patronii dacă fac cursuri de formare, ucenicie, cu tinerii respectivi să intre mai ușor pe piața muncii. Din păcate, județele noastre din Moldova sunt un pic mai reticente, că cifrele, de exemplu, în sud sau în zona Brașov-Sibiu sunt mult mai semnificative decât la noi, pe diferite scheme, cum schemele de ucenici, de exemplu. Dar sperăm în timp să deblocăm și Moldova. Spuneți-ne puțin cum ați ajuns voi doi să colaborați, pentru că Vlad este președintele Fundației Județene pentru Tineret Suceava și sunt foarte curioasă cum v-ați intersectat. Știu că e o colaborare mai lungă, nu a început de curând. Da, aveți curând o relație de colaborare destul de strânsă. Eu chiar îmi doresc să fiu un mentor pentru tânărul nostru. Și eu am avut o activitate de ONG, să zic, la început și chiar unul din cei care eu l-au ajutat, domnul Donțu, am colaborat cu el, făcusem birourile de consiliere de cetățeni cu 20 de ani pe programe FARE. Deci tot pentru dezvoltarea societății civile, erau pe Fundația Dezvoltarea Societății Civile. Și adică am un fel de chemare pe sector și sper că vom reuși să fim nu la primul proiect să-l terminăm cu succes, să mai facem al doilea, al treilea și așa mai departe. Iar punctual, în cazul de față, inițial schema de finanțare impunea condiția ca AJOF-ul care vrea să depună proiect, Agenții de Ocupare, să-și ia partener cel puțin o fundație de tineret în sensul legii tinerilor. Din păcate, în județul Neamț, undeva cu 15-20 de ani, când au fost acele restructurări și căderii economic pe vremea 2009, cred că, Fundația de Tineret Neamț, care oricum nu prea avea activitate, s-a desființat. Spațiile le-am văzut sunt acum în grupul de firme la unor foști politicieni activi la momentul respectiv. Da. Și deci nu mai există activitate de tineret. Și găsisem o fundație la noi, dar care nu răspundea, mai aveau activități și din pas în pas am identificat Fundația de Tineret Suceava, care încearcă să iasă la lumină. Și atunci am zis, ne-am întâlnit, am discutat, am văzut că n-are experiență, dar mi-am asumat să pornim la drum împreună. Dar are dorință. Da. La un moment dat, pe parcursul versiunilor de ghid, s-a scos condiția respectivă. Deci, dacă vreau să n-am dureri de cap și să lucrez numai cu ONG-uri cu experiență mai mari, nu mai trebuia să-l iau ca condiție. Am zis, dacă am promis că plecăm la drum împreună, continuăm și facem experiența cum să se facă Vlad până la urmă, nu? Trebuie să o creezi cumva. Exact, acolo intervenim și noi. Până la urmă, exact cum ai și precizat, e vorba de experiență de care ai nevoie să te poți angaja. Și noi venim cu parte de voluntariat, încercăm să-i atragem pe tineri să se implice activ în timpul lor liber și așa să capteze acea experiență necesară. Și la fel ca și noi, odată ce ne-am implicat în acest proiect, avem posibilitatea de a capta acea experiență pe zona de fonduri pe o perioadă mai lungă. Noi am avut până acum experiență, dar pe proiecte mai mici, în sensul că erau proiecte locale și n-am ajuns la nivelul la care ne-am dorit din prima, dar acum avem posibilitatea și mă bucur că am fost primiți cu brațele deschise. Și uite, așa poți să termini studiile preuniversitare sau chiar universitare spunând că ai experiență pentru că ai făcut voluntariat și de foarte multe ori am discutat despre educație în rândul tinerilor pentru ca ei să înțeleagă și care sunt beneficiile voluntariatului. Se integrează cu un program, discută până la urmă cu oameni care au o anumită structură, înțeleg că la muncă sunt niște reguli. Atunci s-ar putea ca și trecerea asta să fie mai lină, nu? De aceea proiectul, că am trecut deja în detalii despre el, se adresează tinerilor de la 16 ani. Avem o limită ce drept, numai din 1500 de tineri, cel puțin care să-i facem în proiect, numai vreo 200-300 pot fi elevii, să zic, dar
venim cu anumite ateliere de lucru, voluntariat, ateliere pe diferite domenii, încă de la clasele terminale din liceu, astfel încât tranziția să fie mai ușoară. 1500 de tineri vor face parte din acest proiect? Din grupul țintă, cel puțin. Foarte Eu cred că o să avem mai mulți de la 1500. Și ca profesioniști e acoperită toată zona de care aveți nevoie, pentru că mă gândesc că sunt și oameni care trebuie să-i coordoneze, dumneavoastră, Vlad și... Sigur, sunt niște echipe de proiect care o satura de bază, deci a plecat de la început cu ea la drum, pentru că trebuie să ai să demonstrezi că ai capacitatea de a face, dar anumiți lucrători îi luăm pe parcurs. Sau, de exemplu, la un moment dat vreau să fac un act adițional în proiectul nostru, la organismul intermediar care supraveghează proiectul, să creez niște posturi exact ce zic de lucrători de tineret pe perioadă determinată, probabil 6 luni, cu jumătate de normă, cu care să colaborez cu câte o AT, câte o primărie și să fac câte un centru zonal unde să fac activitățile pe parcurs, astfel să creez niște nuclee de rețea în diferite locuri. Și vom identifica câteva locuri și în localități în Suceava și la fel voi face și în Neamț, mai ales cum sunt comunele de, să zic, care gravitează în jurul lor și alte comune, la intersecții, cum e la Hanu Ancuții, Tupilați, mai am câteva la Poiana Teiului, unde se intersectează drumurile și pot să adun tinerii din mai multe. Și la fel vom face câteva posturi de astea și pe Suceava, în funcție de cum vom găsi. Va fi destul de greu, noi având autoritate numai pe Neamțul, mult mai ușor, dar am avut colaborări destule și în Suceava, astfel să găsim câteva nuclee de astea de lucru. Sunt convinsă că le veți găsi. Și la momentul respectiv, deci, pe procedură transparentă, vom selecta câte o persoană care are un fel de lucrători de tineret pe zona respectivă. V-am întrebat asta în ideea în care sunt oameni care ar vrea să se implice, pentru că sună interesant, foarte interesant. Sigur, acest proiect. dar e grupul țintă, deci grupul țintă este și un loc, unii tineri când vin la noi pentru un atelier, chiar am desfășurat, ieri am lansat primul atelier la Piatra Neamț, pe dezvoltare durabilă, cu tineri care acum au terminat liceul. Și am vorbit cu ei și nu erau din aceeași clasă veniți sau ceva. Erau de la diferite licee și pentru el foarte interesant faptul că au ajuns să se autocunoască, să se cunoască între ei și chiar am lăsat un pic să socializeze. De aici pot să se genereze și alte lucruri, alte activități. Vedem acum pe ecran rulând niște imagini despre care ne-ar ajuta foarte mult să ne dați voi mai multe de la Centrul de Tineret Suceava, nu? Vlad, acolo avem imagini și înainte și după renovare. Tu ai luat, practic, mă rog, Centrul de Tineret a luat clădirea în starea în care o vedem în anumite imagini și a adus-o, uite, la stadiul în care îl vedem acum, nu? Da, a fost o provocare. Pe parcursul anilor ne-am dorit să existe un spațiu gratuit în județul Suceava și am plecat de la un astfel de spațiu preluat de pe piața liberă, închiriat. Și l-a oferit primăria sau Consiliul Județean? Din păcate, am încercat ani de zile să obținem o astfel de soluție. Nu a mai existat. La un moment dat am spus că dacă prin aceleași metode obții aceleași rezultate și am schimbat metodele în sensul că am zis să luăm noi un spațiu în chirie de pe piața liberă, să-l amenajăm cu ocazia unui fond. Am reușit să-l amenajăm acest spațiu în primele 6 luni, în 2022, și de atunci desfășurăm acolo activități artistice, da, pe nevoile tinerilor. Noi ne adresăm nevoilor tinerilor și a ONG-urilor de și pentru tineret, astfel încât să se rezolve problemele din comunitatea sucevană. Și după cum puteți observa în aceste fotografii, tinerii au venit cu inițiative pe care să le desfășoare în cadrul acestui spațiu și noi le-am oferit acest spațiu gratuit și susținere prin lucrătorii de tineret, voluntarii, personal pe care îl avem la dispoziție, echipamente să aibă la dispoziție gratuit. Ne-am adaptat, spre exemplu, ca urmare a unui curs de producție muzicală pe care l-am desfășurat, ei ne-au solicitat să folosească Centrul de Tineret ca un studio de producție muzicală, să facă schimb de experiență între ei, pentru că ei au acasă un mini-studio de producție muzicală. Calculator și exact. boxe și microfon. Dar e mai interesant când interacționează între ei. Și atunci am adaptat una dintre camerele noastre să fie un studio de producție muzicală. Și așa au ajuns ca ei să interacționeze, că practic există dorința tinerilor neînțeleasă, poate, se pleacă de la să-și dorească. Și ei, ca să poată să-și dorească să facă ceva serios în viață, trebuie să înceapă prin a interacționa, să aibă motivația. Și de acolo intervenim noi. Încercăm să le dăm motivația să facă lucruri care sunt și pentru ei și pentru comunitate și intervenim prin aceste ateliere, prin aceste activități în care ei interacționează între ei,
Avem și activități sportive în care au putut interacționa tineri care nici măcar nu vorbeau aceeași limbă. Doar pur și simplu prin faptul că toată lumea își dorește să se și joace. Totul pleacă de la joacă și apoi se ajunge și la lucruri serioase. Da. Și până la urmă, din această interacțiune se poate naște și un parcurs în carieră, o schimbare de carieră. Uite cum s-a întâmplat la mine. N-a fost vorba chiar de o schimbare de carieră, dar a fost vorba de o nouă destinație, să zic așa, de o nouă pasiune pe care am descoperit-o. Mergeam la clubul elevilor în Pitești, la clubul de calculatoare. Era ceva foarte exotic, să zic așa, la vremea respectivă. Și un amic de acolo, un coleg de acolo, mergea și la cercul de chimie. Zic, hai să încerc și eu. Și de atunci am reușit să înțeleg chimia într-un alt mod. Am ajuns chiar la o olimpiadă și era cât pe ce să merg la un liceu de profil în direcția asta. Deci de asta spun că și în astfel de întâlniri se pot naște niște idei constructive și pentru viitor. profesioniștii din domeniu care vin să facă poate cursuri sau diferite ateliere pot fi inspiraționali pentru tineri și cu siguranță se pot crea legături sau chiar viitoare cariere sau oameni care până la urmă să le dea un sfat prețios care uneori valorează mult mai mult decât o sumă de bani care pare a fi până la urmă dorința tuturor tinerilor, dar nu este până la urmă obiectivul final sau se ajunge acolo un pic mai târziu, după ce tânărul oferă și el pe piața muncii ceea ce până la urmă trebuie să ofere. Sigur. Vreau să precizez că pe lângă toate activitățile care efectiv asta vor face, vor stimula tinerii să se dezvolte, avem și activitățile profesioniste pe domeniul respectiv de dezvoltare personală pentru tineri. Deci fiecare tânăr care intră în proiectul nostru beneficiază de consiliere în carieră și dezvoltare personală gratuită pe un program gândit de noi pe 3 module. Unul de bază, care îl are tot timpul Agenția de Ocupare, unul individual și unul de consiliere de grup, jocuri cu psihologi specialiști pe care îi avem noi. Deci avem o echipă de 6, în total de la toți partenerii, 6 psihologi care vor lucra cu tinerii. Adică când vom face anumite activități, de exemplu, de grup, la Suceava va fi un desant și o chestie care cred să fie foarte frumoasă științific. Pentru că nu mai avem foarte mult timp, aș vrea să și localizăm exact unde se desfășoară activitățile acestui proiect. La Suceava mă gândesc că la Centrul de Tineret. Exact. Plecând de la Centrul de Tineret, odată ce am depus atât de multe forțe, există un astfel de spațiu comunitar gratuit adresat tinerilor. Care se află? Unde? Se află pe strada Mihai Viteazu 40, în reședința de județ, în Suceava. Eu înțeles. Iar la Neamț? La Neamț, agenția are 7 spații în tot județul, 3 în Piatra Roma, în Târgu Neamț, Poiana Teiului și Bicaz, deci nucleile principale. Și v-am spus, identificăm, asta e în proiect, anumite centre, să zic, rurale sau mici orașe, și la Neamț și la Suceava, unde vom dezvolta activitățile de tineret. Ținând cont de faptul că nu suntem parteneri cu agenția din Suceava, a fost la un moment dat, nu au vrut să intre în proiectul ăsta, nu mai spun, acum câtva timp. Noi vom trebui să ne descurcăm, probabil pe niște niși și unii nu sunt ocupate de agenția de Suceava. Am înțeles. Da, aspecte birocratice până la urmă. Da. Pe final aș vrea să vă întrebăm și care este durata de desfășurare a acestui proiect. 3 ani. 3 ani. Deci 3 ani în care veți face activități foarte interesante. Poate mai reușit să colaborăm pe parcurs. Da, chiar mă gândeam la lucrul ăsta și la ceea ce ne povestea Vlad la Fundația Județeană pentru Tineret Suceava. Ar fi foarte interesant să realizăm un material chiar acolo la voi la momentul în care veți avea o activitate, pentru că e un lucru despre care cred că tinerii ar trebui să știe mai multe lucruri. Pe de o parte tinerii, pe de o parte profesioniștii care își doresc să se implice acolo și să știi că mi-ai dat o idee și abia aștept să povestim despre asta. Mulțumim pentru vizibilitate. Noi, stând tot timpul concentrați să desfășurăm activitățile, ne gândim că lăsăm pe locul 2 promovarea și nu e atât de bine, în sensul că ar trebui să știe cât mai multe persoane despre acest spațiu. Da. Și dumneavoastră ne ajutați acum să dăm startul vizibilității și a proiectului și a spațiului. Este foarte importantă și, de asemenea, noi trebuie să ne asumăm că facem servicii de calitate pentru ca tinerii să vină la noi. Și unde mai punem că unii dintre tinerii care merg acolo s-ar putea să ne fie colegi în viitor. Da, corect. Chiar o să avem și câteva cursuri foarte bune, care noi am mai avut succes cu ele. Sau putem să ne implicăm și noi activ în a inspira pe ceilalți să se integreze în Noi zona. chiar am făcut emisiuni cu tineri. Pe suceavatv.ro se pot vizualiza aceste emisiuni.
Și am încercat să le stârnim interesul pentru televiziune, pentru a discuta sub formă de interviu, sub formă de schimb de experiență, de informații. Așa că e interesant că s-au Aici unit chiar, lucrurile. mă scuz că intervin, vorbeam cu unul din ziariștii cu experiență mai bătrân că nu mai găsești un cameraman sau un montator de scene profesionist prin Piatra Neamț de mult timp. Și atunci e oportunitate și de la Neamț să învățăm și să mai furăm, nu? Să mai exact. furăm profesioniști. Vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Vlad Grosar, președinte al Fundației Județene pentru Tineret Suceava, în dreapta mea, și lângă el domnul director executiv al Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț, domnul Daniel Chirilă. Vă mulțumim pentru prezența în această dimineață. Mult succes în acest proiect care, iată, e croit să ajute tinerii din zona nord-est. Mulțumim și dumneavoastră că ați stat astăzi alături de noi. Le mulțumim și partenerilor noștri Diva și Denis Anacori pentru vestimentațiile noastre din fiecare zi și abia așteptam să spun asta, vă doresc să aveți parte de un weekend minunat. Toate cele bune! La revedere!